Abțint, început de sfârșit. Sună cam așa. Totul începe cu un încep, ca la oarecare poveste. Se apropie de sfârșit, dar mi se dă o veste. Priveliștea e peste, zic, vai de mine dragi. Văd un peisaj plin de culori și văd că-mi place. Văd un lucru din rai, vai ce capăt de peră. Îngrijorat un pic, mă liniștesc cu muzică de operă. Aprind o țigară și încep să scriu. Și dacă voi muri, voi lua muzica cu mine până și sicriu. Neliniștit, turmentat, derutat, mă cred războinic fără minte. Din atentat mă simt terminat, deși nu m-am lăsat. Muzica e singurul rahat care l-am luat cu adevărat. Celelalte niște prostii, doar fici, căci lumea e prostită de frică și s-a scos sub pământ ca piticii. Deși nu mă numesc scriitor, am un pix o foaie și 1000 de idei în capul meu gol. Deși de multe ori am fost un om chiar, mi-ar trebui ochelari, dar nu de vedere, de suflet din interior. Deși nu știu când va veni vremea să mor, dar când va veni voi deschide brațele și voi zice te rog să nu fie dor. Dar îmi voi aminti că ce-am o inimă mare, am niște vise care n-au fost distruse cu nepăsare. Am un stil care n-a fost călcat în picioare, iar în zilele noi nu va mai fi teroare. Am un minut și 47 să scriu ce contează. Început de sfârșit, de la capăt se derulează. Iată cu ritmul în sânge vibrează, iar din versuri un stil nou de muzică se creează. Totul începe cu câte ceva, iar totul are un final tragic, fericit sau altceva. Dar până când totul se va termina, fi sigur că nimeni nu va mai răbda. Nu va mai răbda. E început de sfârșit. E început de sfârșit. E început de sfârșit. Ce n-ai înțeles că e început de sfârșit. E început de sfârșit. E început de sfârșit. E început de sfârșit. Ce n-ai înțeles că e început de sfârșit. Totul începe. Așa e. Nu știu cât timp. Nici eu nu știu. Dar se va termina. Oare când?